Salut TikTok! Ești gata să îți mărești cunoștințele despre tehnologie? Iată top 10 lucruri uimitoare despre tehnologie despre care probabil nu știai. Primul email. Știai că primul email a fost trimis de Wright Tomlinson către el însuși în 1971? A călătorit de la un computer la altul aflat chiar lângă el, fără fir înainte de Wi-Fi. Marconi a inventat radioul în 1895, forma originală de comunicare fără fir. Asta e cu peste un secol înainte ca Wi-Fi-ul să ne conecteze pe toți. Blockchain dincolo de Bitcoin. Blockchain este magicianul din spatele Bitcoin, dar revoluționează și sectoare ca sănătatea, finanțele și chiar identitatea digitală. Inteligența artificială. AI nu este doar pentru roboți. De la recomandări de filme pe Netflix până la diagnosticarea bolilor, AI este peste tot în jurul nostru. Internetul lucrurilor, IoT. Peste 26 de miliarde de dispozitive sunt conectate la internet, de la frigidere inteligente la ceasuri și becuri. Casa ta poate fi mai deșteaptă decât crezi. Realitatea augmentată. Realitatea augmentată aduce jocuri și aplicații la viață, transformând modul în care interacționăm cu lumea reală. Printarea 3D. De la proteze la case, printarea 3D poate crea aproape orice, schimbând modul în care gândim despre fabricație și design. Supremația cuantică. În 2019, Google a anunțat că a atins supremația cuantică, realizând calcule care ar fi durat supercomputerele tradiționale mii de ani. Vehicule autonome. Mașinile care se conduc singure nu sunt doar în filme. Ele sunt deja testate pe drumurile publice, promițând o revoluție în transport. Explorarea spațială. Tehnologia ne-a dus de la primul om pe lună la roverele pe Marte și acum planificăm misiuni umane pe planeta roșie. Uimitor, nu-i așa? Acesta este doar vârful icebergului tehnologic. Dă un like și urmărește pentru mai multe curiozități